Bună ziua, dragii mei! Astăzi veți afla de ce astrologia nu este o știință exactă. Ați înțeles bine? Nu este o știință exactă. Astrologia se bazează pe premisa că planetele și stelele influențează personalitatea și comportamentul oamenilor. Totul se bazează pe data nașterii fiecarei persoane. Să nu facem confuzia cu astronomia, care se ocupă cu studiul planetelor și al constelațiilor. Am foarte mulți prieteni care sunt pasionați de astrologie. Își încep ziua citind horoscopul, se interesează de zodiile persoanelor din jurul lor și compatibilitatea cu acestea în funcție de semnul zodiacal. Astrologia pare destul de științifică datorită tabelelor și hărților astrologice, pozițiilor planetelor și formulelor folosite. Astrologia nu este o știință exactă deoarece nu se bazează pe dovezi, previziunile nu se pot cuantifica și nici nu poate fi revizuită de către oamenii de știință. Astrologia este generală și interpretabilă, încât nu te poți baza în totalitate pe ea. Am observat acest lucru și în testul astrologic realizat de către James Randi. În acest test, fiecărui participant i s-a dat horoscopul specific zilei, datei și locului de naștere. După ce l-au citit toți participanții, au spus că este exact. Apoi li s-a dat horoscopul participantului de lângă și au constatat că toți participanții aveau același horoscop. Oamenii de știință au studiat astrologia și în ceea ce privește cariera fiecăruia. Conform astrologiei, cei care sunt guvernați de planeta Marte sunt fir războinice. Deci ar fi trebuit să fie soldați sau atleți. Cei guvernați de planeta Venus au inclinație artistică. Într-un studiu realizat în anii 60, pe un grup de 25.000 de francezi, oameni de știință francezi nu au găsit nicio legătură. De asemenea, au mai realizat un studiu în care au amestecat hărțile astrologice între 10 criminali și 10 cetățeni și au invitat câțiva astrologi care să descopere care erau criminalii și care erau cetățenii, pe baza hărților. Astrologii au eșuat lamentabil!